Mulțumim cu această ocazie companiei Wilze Logistics SRL, care ne-a finanțat organizarea evenimentului, totodată celor doi primi finanțatori, să spun, Bau Partner Construct și Bau Partner Bau Tehnic. În același timp să mulțumim Liceului de Artă, mulțumim Primăriei Municipiului Ploiești pentru sprijin și încurajare și în același timp partenerilor noștri media. Le mulțumim pentru că ne-au stat aproape, a făcut posibilă mult mai vizibil acțiunea din această seară. Ei vor rămâne în continuare partenerii noștri care ne vor monitoriza de-a lungul derulării activităților desfășurate de Fundația Comunitară Crahova, în așa fel încât dumneavoastră să aveți ocazia să vă alăturați nouă ori de câte ori considerați că puteți face acest lucru. Dar scopul pentru care ne-am întâlnit în această seară este să-l aducem în mijlocul nostru pe omul frumos, cel care din prima clipă a răspuns invitației noastre, fără nicio obligație. Deci, doamnelor și domnilor, să-i dăm cezarului ce este al cezarului. În aplauzele dumneavoastră, maestrul Dan Oc. Și dacă tot sunt cezar, atunci să mă comport ca atare. Știți, dădeam autografe la Buzău și a venit o doamnă tristă și mi-a zis: domnul Dan, știți de ce a stat bunicul la Iud, pușcărie groaznică, unde a fost exterminată elita poporului român? Zic, de ce, doamnă, a fost deținut politic? Da, a fost deținut politic, dar știți de ce a stat? Să nu-i dea liniște cezarului. Păi, Hristos așa a spus: să-i dăm lui Dumnezeu ce lui Dumnezeu și să-i dăm cezarului ce este a cezarului. Și niciodată n-ar trebui făcut invers. Să-i dăm cezarului ce nu este al lui. Întâlnirea din seara aceasta este departe de a fi o conferință. Pentru că nu este nici momentul și nici eu nu sunt persoana respectivă care să conferințieze. Dumneavoastră sunteți sătui de talk show-uri, de conferințe și de monologe televizate. Presupune că aveți nevoie și de împlinire sufletească și de o întâlnire în care sufletele să se așeze parcă în matca și în rostolot. O să mai se scape cu telefoanele. De regulă îmi place la liturghie. Nu pot să vorbesc la liturghie. Da. Ce ai zis? Da, da. Am văzut un caz incredibil, ca la noi, la nimeni. Eram chiar la liturghie și nu vorbeam încet, așa, ci pe o clipă. Stai puțin, că nu pot să văd. Și am zis, tatăl nostru, că deci era direct, era ascultat și... L-am întrebat pe un preot, dar de ce nu puneți la intrare acolo, fără mobile și să nu le mai lăsați așa, că hai să-mi caut un gen, nu se crede că așa seara? Caut un ce și atât. Ești pe din cer, un salin, sau niște genți mari. Așa? Și zic, de ce nu le puneți interdicție totală, eu? Și nu pot, domnul, dacă duminică sună copiii din Spania. Știți că aia nu mai au biserica nimic acolo de nenorocire. Și totuși, eu iubesc poporul ăsta în profunzimea lui. M-am întâlnit la Otopeni, eu mă duceam la un festival cu unul la toaletă, ne spălam pe mâini așa și ce frumos când ăla nu știe și zic că maestre, ce mai face? Când o iei de la început, se debută, zic, ce faci, bă? Și atunci e ca un botez și mă spălam și eu pe mâini, zic, ce să fac? Zic, plec. Tu te mai întorci că nu mă mai întorc. Dar vedeam, era un voinic
găsit și că, de ce nu te întorci? Mă apucam să zic că mă duc la teatru, la festival. Și mă duc să muncesc, nu să mă întorc, la nenorociți, nu se duce, adun, se pierde aici, e gaură neagră, nu, hai la revedere, pa! Se grăbea săracul, vă dați seama, mi-am dat seama cât de hăituit e neamul. Cât de dorința de a nu-l înțelege. Am fost chemat să vorbesc despre niște lucruri și trebuie să vă împărtășesc că mă gândeam dimineața, cum să vă vorbesc eu dumneavoastră? Mi s-a spus așa, să vă vorbesc despre valoare, morală și demnitate. Bine, mă fac de... În primul rând, cum să vorbesc despre niște lucruri care nu mai au prețuire în România. Cu ce vă ajută pe dumneavoastră că vă pierdeți acum o oră și ceva, eu discutând despre niște lucruri care nu sunt utile. În loc de valoare ar fi trebuit să vorbesc de preț. Ați observat că în România toate lucrurile au un preț. Valoarea nu mai are nimic. 2. Că valoarea este disprețuită în România, asta o știți dumneavoastră mai bine decât mine, sau poate mai dureros. Că nu întotdeauna valoarea își găsește prețul în România, ci din contră, asta o știm. Să vă vorbesc de morală, când de fapt este un proces de demoralizare a poporului român, și pe urmă, diseară, la televizor, când o să vă duceți vlăguiți și dumneavoastră ca și mine și mai butonați, o să vedeți toate posturile alea de televiziune cu prostituate, cu imoralitate, cu amoralitate, din toate punctele de vedere. La talk show-uri, de la grașii aia cu figură zootehnică de port, care crede că nu mai există Crăciunul, până la prostituate care, ați observat, se pune la televizor biografia unei areniți atâta de Biblie. Știți aia cu botox, care când râd, nu poți să stai în casă cu plasticul așa. Alea sunt puse, acolo este elita neamului românesc și până apar așa, cum să zic, zisa clasă de politici. Și să vorbești de demnitate. Păi cum, dumneavoastră, ce faceți cu demnitate? Că muriți. Murim vă dați seama, demnitatea, v-ați gândit vreodată la o definiție? Nu-i bine să dai definiții. Rabindranath Tagore spunea că definiția ucide în noi sentimentul infinitului. Ce frumos! Nu poți să-ți definești femeia iubită. Nu poți să-ți definești dragostea de țară. Nu. Zice Olteanu, lasă-o încurcată bine că-i vie. Dar m-am gândit la a surprinde demnitatea. Demnitatea este o haină. O haină care, cum să zic, ți se potrivește. Dom'le, pe unii incomodează haina. Dați-o mai tare sau... Vor fi din asta tot timpul. Pentru că unii chiar uit. Haideți că asta, le facem așa, omletă. Eu jucam, eram aici și publicul aici. Nu, de fapt, eu eram acolo și publicul aici la sala atelier și era unul care stătea așa, apropo de demnitate. Alo? Da. Nu pot, dragă, să vorbesc, că mă deranjează ăștia aici, la teatru. Da. Ce zici? Cu Nelu? Să bage 3.000 de euro și să vedem. Mai mult. El, individul ăla, se multiplică. Ăla, de regulă, nu naște copii, fata. Și face mulți care fac mașină de vot. Datorită genului ăsta, speciei ăsta, poporul român pătimește. Acum le mai fac și special, că s-au prins puștii, știți? Deci că îi mai dăm din asta, o să mă chinui așa. Genul ăla de om, care stătea așa, ăla este foarte sigur. Știți că am pățit o chestie nemaipomenită, țineam conferințe la Ateneu, așa, conferințe, tot întâlniri, le-am avut, s-au dat și la televizor, au greșit aia care au dat la televizor, nu știu cum au scăpat. Și la un moment dat, nu știu, m-am lăsat și m-am băgat mâna în buzunar și vorbeam așa. Și spuneam. Și m-am întâlnit cu un fost deținut politic, a făcut 20 de ani de pușcărie, Nae Păcărea de la Brașov, martir, nu știe nimeni nimic despre normal. Noi știm despre Pațachine, despre securiști care ne-au ocupat, dar nu știm despre oamenii demni ai poporului. Și zice, Domnul, dar vă iubesc atât de mult. Și ce spuneți dumneavoastră, mergi la el, dar vă rog din suflet, nu mai băgați mâna în buzunar când stați de vorbă cu oameni. Zic, de ce? Numai oamenii care sunt siguri pe ceva stau așa. Dumneavoastră, pe ce sunteți siguri? Domnule, ce remarcă extraordinară, țâșnită,
dintr-un om mărunțel, un pensionar. Și mi-a zis, fiți atent, demnitate. Putem să îi dăm 1000 de definiții. Eu n-am să vă dau nicio definiție. Am să vă spun ce mi-a zis tot el când ieșeam de la conferință, de la întâlnire și zice, domnul Dan, după vreo 17 ani de pușcărie, ne-a chemat colonelul Crăciun, un criminal. L-ați văzut și la televizor după anii 1990, cred că avea o pensie de vreo 200 de milioane bani vechi. Păi, au fost și acum sunt foarte bine întreținuți ăștia care au schimbat poporul. Și ăsta, colonelul Crăciun, i-a chemat pe toți înainte de eliberare. Și unul făcuse vreo 20 de ani de pușcărie și zis, ia zi, bă, nenorocitule, ce ai învățat, mă, 20 de ani de pușcărie? Ia zi-mă. Zi-mă. Și a zis, domnule colonel, nu i-a zis tovarăș, că la venea din altă lume. Unde erau doamne, domnule. Și a zis, domnule colonel, am învățat să iau bucata de pită amică. Și m-am înțeles, nu știam ce înseamnă. De exemplu, câteodată, pe ei au fără mâncare și din când în când le dădea bucăți de, câte o bucată de pâine. Și ei se repezeau, că erau morți de foame după 2 zile, 3 zile, vai de capul rău meu. Și el o lua pe cea mai mică. După 20 de ani de pușcărie, nu se repezea să ia bucata de pâine. Înfometat, distrus, poate și, cum zic, medical distrus. El, aia mică. Am învățat să iau bucata de pită amică. Ați scris-o în cartea dumneavoastră? Am scris-o, da. Și am și dat numele. Ce? Da, mă bucur. Avem memorie colectivă. Spuneți. La afară de ce aveți la acest program, spuneți-ne pentru mine sau și pentru ceilalți. Ce ați făcut cu poteca această biserică, cu măturați? Cu poteca? Da, vă spun. Întrebarea este foarte bună. Pentru că eu am zis că mătur poteca spre biserică, în sensul că au crescut foarte mulți mărăcini. Știți? Au crescut mărăcini între noi și Dumnezeu. Eu mătur, dar între timp, ați fost vreodată duminică în parcuri, mă aruncă ăștia de la McDonald's pe jos, Coca-Cola, gunoaie. Au apărut alte forme de gunoi. După ce mătur, vin ăștia și mănâncă pizza. Și dau pe jos peturi, pizza și o iau înapoi. Și de aia nu mai ajung la biserică. Dar de Dumnezeu nu uit. S-ar putea să fie așa o chestie, n-aș putea să zic sisifică, pentru că sisif căra ani inutil. Hristos a mers pe Golgota cu un sens. Eminescu a suferit cu un sens. Mături poteca spre biserică cu un sens. Noi trăim ca să avem un sens în viață. Cel care lua bucata de pită amică era prințul Alexandru Ghid. Era prinț. 20 de ani de pușcărie. Și atunci vedem că sursele noastre de demnitate nu vin din dicționare, nu vin din know-how, nu vin din multiculturalism, vin de la noi, din exemple, din proximitatea noastră, de la o bunică, de la un tată, de la un bunic, de la un strămoș, de la un vecin, de la un om, care radiază, demnitatea radiază. Evident că nu vreau să țin al părea un discurs, cum să zic, plictisitor. Important este să reușesc să vă fac o mărturisire a unor meditații personale, a unor gânduri ale unui om pe care îl doare România de astăzi. Mă doare pentru că știu că e o țară sacrificată și care este într-un fel predestinată unui sacrificiu permanent. Nu întâmplător în acest popor s-a născut proverbul acesta: fă-mă mamă cu noroc și aruncă-mă în foc. Pe semne că norocul acesta de a ne naște aici, trebuie să-l plătim cu focul de a trăi aici. Românul nu este prost. Românul nu este un om insensibil. Știți că primul lucru care îl fac colonialiștii când intră într-o țară ca să o suprime, când am de vorbă cu un indian, când am călătorit și în viața mea, și îmi spunea: Dane, primul lucru care l-au făcut cu noi, să ne schimbe percepția noastră despre noi înșine. Să ne spună că suntem primitivi, că suntem nedezvoltați. De 20 de ani sunt tone de insulte asupra poporului român.
Sigur, românul are o tandrețe în el. El are un echilibru, el nu are din asta. Eu nu. Și suport, îndură. Răbdare de tip creștin. Ea nu aparține prostii. Ea nu aparține indolenței. Că de-aia că mămăliga nu explodează. Păi da, mămăliga nu explodează, dar rămâne mămăligă. Poporul acesta, dacă era mămăligă, nu dăinuia 2000 de ani. Și atunci se pune semnul întrebării, cum 2000 de ani în calea răutăților un asemenea neam a dăinuit? Nu a rezistat. Vă rog să schimbați cuvântul a rezistat. A rezistat politic este ca și cum noi acum am ieșit pe stradă să facem o manifestație, să schimbăm guvernul. Inutil. A dăinui este cu totul și cu totul altceva. Dumneavoastră, prin prezența dumneavoastră aici, atât de numeroasă, sunteți un act de dăinuire. Pentru că, în mod normal, dacă eu veneam să vorbesc de prețuri, de salarii, de pensii și de majorare, era legitimă prezența dumneavoastră atât de mare. Dar din moment ce eu nu am venit să măresc nici pensii, nici salariile, nici PIB-ul pe cap de locuitor și am venit să vorbesc totul și cu totul altceva, iar dumneavoastră veniți dintr-o sete lăuntrică pentru așa ceva, înseamnă că poporul român dăinuiește. În clipa în care, la un asemenea subiect, sau la un asemenea pretext de întâlnire, o să fie doi oameni, poporul acela e pierdut. De-aia se zice pâinea noastră într-o ființă. Este o pâine de tip alimentar, pe care trebuie să o mâncăm, pentru că altfel murim, dar mai este o pâine într-o ființă. Un popor ca al nostru chinuit, în care își caută pâinea de zi cu zi, cea de viață, care are timp și pentru pâinea într-o ființă, înseamnă că este un neam puternic. Și atunci, primul lucru pe care trebuie să îl constat este că valoarea, morala și demnitatea se află în seara aceasta, aici, în această prezență. Ea are concretețe și materialitate prin prezența noastră. Pentru că, altfel, dacă să se judeci logic, cu ce vă servește pe dumneavoastră mâine sau peste 2 luni această întâlnire? În aparență cu nimic. Dar pentru perspectiva vieții s-ar putea să fie fundamental. Pentru că și eu vin și mărturisesc în fața dumneavoastră anumite gânduri. Nu dau soluții și rețete. Gânduri dureroase, dar care, cum zic, vă pot declanșa anumite asociații sau, cum să zic, stări sufletești care să vă ajute, dar și pe cântării. Pentru că nu m-ați lăsat singur. Și în clipa în care avem de-a face cu această întâlnire, se zidește ceva invizibil. Există o poveste în Pateric, cum doi frați care se iubeau foarte mult, lucrau pământul împreună. Unul avea 5 copii, era căsătorit, celălalt nu era căsătorit. Și lucrau împreună. Și la un moment dat a venit vremea recoltei și au strâns foarte multe recoltă. Saci întregi. Și unul s-a dus la el în gospodărie, celălalt departe în celălalt sat cu saci în gospodăria cealaltă. Fratele care nu avea copii, povestea, mecanismul povestii este fantastic. În Pateric și în cărțile sfinte nu sunt scrise povești, anecdote din astea de telenovelă. Era un mecanism care denunță un raport al omului cu Dumnezeu. Și spune fratele care nu era căsătorit, într-o noapte se gândea, ce fac eu cu atâta grâu? Că eu sunt singur, el are de hrănit 5 guri, are și soția, îmi ajunge. Ce-ar fi să-i duc eu din ce am eu lui? Și s-a gândit să-i ducă noaptea. Ca Sfântul Nicolae, știți că Sfântul Nicolae făcea darul copilul noaptea, să nu se vadă. Nu ca ăștia care sponsorizează bisericile pe față, știți, ca să îl voteze lumea. El s-a dus noaptea. Fratele celălalt care avea 5 copii și căsătorit a zis, ce să fac eu cu atâta greu, că mie mi-ajunge, el o să ajungă bătrân, singur, nu-l ajută nimeni, mai bine să-i duc, tot noapte. Atunci, noapte de noapte, unul cu celălalt cu sacul așa, parcă și de sus duce. Și într-o noapte s-au întâlnit și acolo unde s-au întâlnit, spune povestea din Pateric, lumea din sat a hotărât să înalțe o biserică. Deci, întâlnirea dumneavoastră cu sacul dumneavoastră, eu cu sacul meu. Ne întâlnim într-o beznă. Bezna este a României. Țara aceasta traversează o noapte sufletească. Nu vă temeți. Faptul că ați venit este, în primul rând, demonstrația valorii sufletești. Știți, ieri stăteam de vorbă cu un om foarte înțelept și spuneam, zic, uite, umblu prin țară, oamenii vin, mă duc eu ca Badea Cărțean cu traista mea sufletească să mă întâlnesc cu oameni, cu poporul român, nu cu populație, cu poporul. Și știți ce am observat când am zis?
Poporul român nu e iritat că i s-a distrus țara economic, politic, social. Acceptat. Că n-avea resurse. Dar faptul că se adună la asemenea întâlniri înseamnă că el nu acceptă să fie schilovit sufletește. Știți că țările au granițe și au și granițe invizibile. Și românul când simte că e trecut granița invizibilă, să se ferească Dumnezeu. Și atunci, din aceste întâlniri, cu mine sau fără mine, dar toți cu Dumnezeu, veți constata că în România, încă o dată, se va produce acel fenomen pe care eu l-am numit fenomenul casnic, pe dedesubt. Nicolae Paulescu, marele savant și martir român, spune așa: orice vietate are nevoie de un mediu ambient în care se poate trăi. Dacă e în mediul acela, ea moare. Mai puțin grâu. Grâul dintr-o amforă grecească, vechi, de ani de zile, de sute de ani, dacă pui puțină apă, el pornește. Are facultate germinativă. Așa e poporul român. Acum n-are apă. Se trage ușor. N-are apă de mult. 50 de ani de comunism și 20 de ani de golăneală, criminalitate, de 70 de ani. Că n-are apă. Știți care este tragedia mare și de ce mă doare? Nu mai spun că este, zicea Rabindranath Tagore, un lucru extraordinar. O civilizație moare atunci când se întărește inima și scade valoarea omului. Valoarea omului. Când are omul valoare? Pasăre, cuvântul pasăre, în sanscrită, înseamnă ceva foarte frumos. Născut a doua oară. Odată pasărea se naște când sparge oul, e prima naște, și a doua când zboară. În clipa în care n-a zburat, ea nu este născută. Un om este pe de-a întregul demn în clipa în care are libertate. Fără această libertate, nu ceea ce trăim noi astăzi este libertinajul unimentul, în care mitocanul are voie să vă calce în picioare în numele libertății. Nu, libertatea se câștigă în fiecare zi, spune el. Lupți pentru ea. Libertatea înseamnă responsabilitate, înseamnă fidelitate față de valori. Valorile, tot Goethe spunea, sunt trecute pe vertical. E un om bun, foarte bun, genial. Asta este în sus. În muzică, în artă, peste tot. Este o ierarhie. Nu există democrație în domeniul valorii. Nu există democrație în armată, nu există democrație în biserică, nu există democrație în artă, nu există democrație în biserică. Nici apostolii nu sunt egali cu Iisus Hristos. Nici îngerii nu sunt egali cu ei. Dionisie Areopagitul spune foarte clar, sunt 9 nivele. Nu există egalitate. Valorile sunt diferite și zice, pe orizontală trec numai marile valori. Adică ai Bach, să zicem, în muzică, Handel, Haydn, George Enescu, și acolo tu îți alegi în funcție de afinitatea ta. Când a venit comunismul, a întors această verticală. Așa. Invers. Valorile au devenit oprimate. De exemplu, nu facem teorie, să vedeți cum te doare România. Am și scris în cartea aceasta Fidem, eram la Câmpina, într-o bisericuță mică de lemn și am întâlnit cu... Am ieșit de la liturghie și am venit un domn slăbuț, în vârstă, dar cu o față, cu o lumină extraordinară, parcă era o lumânare, de o filmeță extraordinară, am întins mâna și am zis, domnul Dan, dacă îmi dați voie să mă prezint. Și am zis, sigur că da, cum să nu, domnul? Am vreo 80 ceva de ani, cu niște ochi albaștri, o seninătate care nu putea să fie decât rodul unei mari suferințe. Dacă vă puteți închipui acest paradox. O seninătate care nu putea să fie decât rodul unei mari suferințe. Cam cum este seninătatea poporului român. Mi-am întins mâna și a zis, dați-mi voie să mă prezint, sunt fost trădător de patrie. Și am simțit un zâmbet amar. Și s-a uitat în ochii mei și a zis, am luptat pentru dezrobirea Pământului Sfânt al Basarabiei. Aviator. Da? Da? Este ajutorul meu.
întâmplător. Întâmplarea se traduce prin in templum, adică în casa lui Dumnezeu. Și îmi spune, am fost prizonier la ruși, urmă m-au dat rușii și am mai făcut 15 ani în România. Și mi-a strâns mâna și am văzut în el, vă dați seama, omul ăla care și-a sacrificat viața pe sus, pe acolo, ca să apere, și a plecat pe așa încet, se ducea printre oameni. Aia era România demnă. Aia era România eternă. De-aia nu o să o vedeți scrisă nici în manuale de istorie, nu o să o vedeți nici la televizor de seară. O să vedeți biografia unei prostituate sau unui securist ăsta care a pus mâna pe bani și să dă unde afaceri. Aceasta este o reeducare, distruge reperele. Comunismul a întors și din acest erou l-a făcut trădător de țară. Partizanul care s-a dus în munți ca să apere cu arma, cât a putut el, săracul, împotriva foardelor sovietice, a devenit bandit al poporului. Toți martirii neamului au devenit bandiți ai poporului. După 1990, altă tăcere. Și am mai spus, doamna Apostol Longin, Memorial Durerii, a încercat să facă acest an tăcere. La s-a dat la 11:30 noapte. Știți? Până atunci, alte lucruri. Procesul acesta de ascundere, de risipirea ta de valorile centrale, s-a făcut lent într-un proces de reeducare, așa cum s-a făcut cu tineretul nostru, care a fost rupt de trecut printr-o educație distrusă, printr-un învățământ distrus. Karl Jaspers, mare filozof german, după al doilea război mondial, a spus un lucru cutremurător. O să fie rupt de trecut, o să fie fixat în prezent și o să-i se creeze spaima de viitor. E sclavul perfect. Când ai un trecut și când tu știi că ai dat mâna cu un om de 80 de ani care atunci se face o contaminare de putere. Eu când l-am văzut pe Petre Țuțea, nu i-am înțeles ideile. Mi s-a îndreptat coloana vertebrală. Când l-am văzut pe Corneliu Poposu a ieșit așa cu țigara în gură și în fața aia 300 de mineri, dintre care 299 securiști, cu rângile care a zis, îți vrem pielea ta și mai știu, și s-a uitat așa la el. Și a înghețat masa aia de gorile. Atunci am văzut din nou, nu avea cum să fie frică câtă pușcărie a făcut, câte bătăi. Și atunci te întâlnești cu demnitate. Demnitatea nu se învață. Te contaminează. Dacă ai în tine datele de om. Dacă ai date de fiară, niciodată. Și atunci, cum să spun, există un fel al nostru de a lupta pe care trebuie să-l îndrăgiți. Nu vi se pare ciudat faptul că, uite, acum îmi vine în minte o altă observație teribilă a unui mare etolog. Etologia se ocupă cu studiul comportamentului animal. Konrad Lorenz, premiul Nobel. Și el a spus așa, în clipa în care se distruge canalul cultural colectiv, va fi o nenorocire. Adică, pentru mine, Dan Puric, la 53 de ani, Ștefan cel Mare are o valoare emoțională. Mihai Eminescu are o valoare. Mihai Viteazu, Mircea Vulcănescu. Pentru un copil de 18 ani, nu mai are așa valoare. Această valoare a fost relativizată. Cu ajutorul intelectualilor trădători din țară, cu ajutorul oculte internaționale, ei nu mai sunt ceea ce sunt. Ei sunt desacralizați. Au apărut și chestii de demitizare, m-ați înțeles? Demitizarea istoriei. Și am întrebat, cum poți să demitizezi? Adică să stai mai cu CNP-ul în buzunar? Omul, știți când începe să fie om? Când are taină. Paul Evdochimu zicea, nu noi trăim taina, taina ne trăiește pe noi. Nu noi trăim dragostea, dragostea ne trăiește pe noi. Lucian Blaga, în gândirea lui, spune așa, de la animal la om a fost un salt. Știți că genetic ne desparte de cimpanzeu o genă. Dar este fundamental. M-am întrebat, cimpanzeu ne desparte o genă. Omul e despărțit de cimpanzeu o genă. Dar omul de om. Câte milioane de gene sunt?
Pentru că fac și eu ca Isop și zic câtă lume și niciun om. Și atunci aveți că umanitate nu e întotdeauna cea care te ridică. Plaga zice așa, aici este animalul și s-a făcut un salt mare și este om. E un salt. Saltul acesta se numește salt într-altă modalitate ontologică, adică să treci altfel. Să ai conștiință, să ai rațiune, să ai sensibilitate, să nu rămâi în sfera biologică. Și aici, zice el, s-a întâmplat în saltul ăsta o mutație extraordinară. O mutație teribilă când omul nu mai este animal. Fără această mutație, zice el, ontologică, omul rămânea animal. Dar eu m-am gândit ce s-a întâmplat cu omul acesta când a apărut Iisus. N-a mai fost o mutație. A fost o transfigurare. Omul care avea în el sechelele animalice și biologice a primit un sens. Pentru prima oară. Și atunci o să vedeți calitatea de a fi creștin. Calitatea de a fi cu fața spre Dumnezeu. Este o transfigurare. Este pur și simplu o transfigurare. Pentru că noi oameni, având condiții biologice, suntem legați de animalitatea din noi. Spunea Părintele Stăniloae că arta adevărată trezește omul din fiară, nu fiara din om. Ce vedeți dumneavoastră la violent este fiara din om, în care copiii mici sunt învățați filme cu violență, cu pornografie, subconștient. Plasa de a face, de a împușca, de a lovi, fără responsabilitate, se creează un câmp mimetic. Și de asta, pe urmă, se dă prin școli. În școli se filmează cu telefoane mobile și noi ne obișnuim cu tumora în piept. Că violența în școli. Dar de ce ați permis până acum? Cum lucrul acesta ca acești copii să se contamineze cu această boală? Să-și facă din violență o formă de comunicare și de existență, de luptă. Educația, să știți că nu are rezultat astăzi și mâine ai rezultatul. E în timp. Toate achizițiile în cultură și în spirit sunt în timp. Pui acum și culegi peste 10 ani. Au distrus din 1990 educația și învățământul și uitați ce se întâmplă. Și atunci oamenii care nu mai au același cod cultural, cod valoric, devin inamici. România viitoare este predispusă a-și nega valorile. Din cauza că ni s-a dat un know-how, ni s-a spus cine suntem. Eu când am scris cartea Cine suntem, m-a întrebat o ziaristă, domnul Puric, cine suntem? Zic, domnișoară, depinde de cine întreabă. Dacă întreabă un american, suntem un portavion. Să-și pună icrele, unde vrei. Dacă întreabă aia din poșciugul ăla de la Bruxelles, de sticlă, din sicriul ăla, suntem supermarket, cu brand. Știți că eu noaptea nu pot să dorm, că n-am brand. Uite așa mă chinuie. Care e brandul tău, Puric? N-am brand. Vă rog să vă puneți o întrebare, că dacă n-aveți brand, nu sunteți oameni. N-aveți brand. Dacă pune întrebarea rusul, zic, suntem o guvernă. Să se extinde. Dacă pune întrebarea un securist care ne conduce în numele democrației, suntem un os de rost pentru el și neamul lui. Neamul lui între nepot și mama soacră. Avem neamul scurt la el. Și are localitate în Elveția, unde are bani. Acolo, de regulă. N-ați văzut ce siguranță au când vorbesc la televizor, ne-ați văzut? Când stau la masă, așa, cum stau așa. Problema cu femeile e una clară. Știi? Adică e asta. Când o să-i vedeți că sunt mâncați în ochi de grijă față de țară, atunci să vă duceți cu ei. Deocamdată nu există așa ceva. Ei sunt așezați pe, sunt ca somonii artificial injectați. Dacă mă întreabă un român, o să-i spun ce poate să fie țara asta, decât un ghetou de muncă. Și a spart ghetoul și ne-au dat voi pe plantații. Asta, pe plantații europene. Muncim acolo. Dar dacă mă întreabă un creștin, zic, e grădina Maicii Domnului. Și când zici, e grădina Maicii Domnului, dintr-o dată tu accesezi la taina de a fi. Lucian Blaga zicea, omul își este ție și un mister proiectat într-un orizont saturat de mister. Eu sunt o taină, dragii mei, dar și dumneavoastră fiecare sunteți o taină. Vorba lui Petre Tuțu, ai luat tensiunea și spunea, lăsați asta, doamnă. Doamna doctor, îmi puteți spune de unde vin și încotro mă duc. Și atunci, țăranul român
El știe rostul lucrurilor de aici. Vedeți, am spus pasul acesta, animalul și salt la om, omul care are conștiință. Când Beria, ministrul de interne al statului, un criminal notoriu, era, știți că în America, anilor 1936, când apărea Stalin pe ecran, îl aplauda public, se suna în picioare. Să vedeți în ce eroare erau săraci americani. În 1936, la Facultatea Lenin, Universitatea Lenin din New York, era invitat Beria. Și Beria le vorbea studenților de psihopolitică. Cum se domină un popor. Sinistru. Ca și acum. Numai că acum este o metodă soft. A rămas perfect. Una, n-are rost acum să vă spun toate astea, pentru că lipsăm prea mult audiența, dar vă dau niște puncte pe care dumneavoastră să le prindeți și care sunt atât de contemporane. În afară de faptul că trebuia distrusă personalitatea omului și, zice el, distrugeți inițiativa particulară. Vezi că în România numai unii sunt pe poziție, restul, că tu ai o inițiativă particulară. Da. Mă uitam acum când am intrat pe lângă Casa de Cultură, toate reclamele astea puse pe acolo, cu chestii, cu toate nenorocirea, care și în București, fără identitate, să spui ce caută toate astea. Dacă vă duceți la Viena sau în Germania, vedeți ce curățenie este ea. Și cu cât mă uit în București, ce chiloții își cumpă blocuri, ce... e o nenorocire. Dar se poate întâmpla orice. Oamenii nu mai au spirit de discernământ. Și atunci Beria zice așa, distrugerea inițiativei particulare a personalității și doi, distrugeți credința. Și studenții au întrebat de ce. Pentru că omul care crede realizează care suferă. El trebuie dus înapoi la animalitate. Deci eu stau cu un picior aici și cu un picior în veac. În specia eternitas. În eternitate. Așa stă țara în România. De-aia își pune coșciugul în curte. Acolo. El cu moartea are un raport organic. El știe că nu toate sunt pe lumea asta. Și atunci de-aia a făcut Mărășeștiu. De-aia a făcut că pe aici nu se trece. De-aia a trecut Prutul. De-aia am pânzit pușcăriile și când zic asta și în munți. Pentru că el nu era numai în real. Beria a zis foarte clar, tai crede, și îl bagi în real. Și el e animal. Și animal e frică. Că suflet, tu îndrăznești. Pentru că, zice el crede în aberația asta că există o viață dincolo. Trebuie să-i se taie șansa. Și atunci am văzut toate loviturile care se dau poporului român de 20 de ani, se dau și în credința lui. Ele se dau, în primul rând, bagiocurind-o. Așa cu câte insistențe filmează, că se înghesuie săracile babe pe la moaște. Știu cine cazuri avea, în primul rând, tradiție vor. Alea îl filmează. Filmează cazuri din astea speciale cu preoți care au ajuns popi. Păi cancerul, când atacă, bunii mei prieteni, atacă tot metabolismul, nu în organ. Și a atacat și biserica, și teatrul, și învățământul, și cultura, totul este în organ. Și atunci tu trebuie să umbli după țesutul sănătos. Singur care este țesutul sănătos este credința acestui popor, o credință firească, cum să spun, explozivă sau, hai să zicem așa, neexplicită față de Dumnezeu, nedemonstrativă. Știți cum se zice la țară? Fă crucea mare că e dragul bătrân. E în poporul acesta o altă dimensiune. Ernst Bernea, în 1938, în campania de o monografie făcută de Gusti, se duceau prin sate și întrebau pe oameni ca să vadă mentalitatea oamenilor. Vă dați seama dacă acum s-ar face o echipă și ar merge prin sate, prin orașe, să întrebe pe oameni cum gândesc ei despre viață. Și a întrebat pe un țăran ce e timpul. Și țăranul a zis, timpul este chestia aia îngrămădită acolo, în ceasul cu cuc. Acolo e timpul acolo. Dar matale nu trăiești în timp și că nu e un veac. Păi veacul ce e? Și că vină cu acesta să răbesc. Ce interesant. O abstracție nu se poate arăta. Pentru român are concretețe. Că tot pe l-a întrebat că ce e viața? Viața e viață, dar și multă nelucire în jur. Nelucire, cantitatea imensă de taină pe care nu știe. Țăranul știe că mai vine și Dumnezeu deasupra. El își cunoaște eșecul existențial și știe că nu e perfect. Și atunci de-aia nu forțează pe celălalt. El este profund îngăduitor. Și zice, vino să te arăt veac. Și îl trage în cerdac și zice,
vezi gardul aici, în margine, da. Vezi crucile de dincolo, de la biserică, da. Acolo stai mei. Și eu trăiesc și cu ei. În fiecare dimineață le pun acolo flori, mă gândesc, mai dau cu crebla prin curte, dar și în timp. Trec și prin timp. Deci avem rețea. Și unde te îndrepți? Spre zările veșniciei. Deci el este pasager, de-aia duceam blaga sus, că poporul român boicotează istoria. Istoria este un fragment, bunii mei. E un fragment din noi. Și în seara aceasta este un fragment important, racordul la veșnicie. Părintele Stăniloae spunea așa, că neamul se transmite din privirea tatălui către băiat sau către fată. Copilul vede în ochii tatălui în profunzime tot șirul de neam. Iar tatăl vede în ochii copilului viitoarele șiruri de neamuri. În clipa în care nu se va mai vedea și va fi ruptură, sunt generații autonome. Ce se chinuie să facă ăștia. Dacă copilul meu are valoarea lui Ștefan cel Mare, al lui Mihai Eminescu, neamul se leagă. Dacă copilul meu îmi spune că Mihai Eminescu nu știu un pui pe acolo, hai mă lași cu Luceful, și îi bagă mâna mână. M-ați înțeles? Ăla s-a rupt neamul. Nu mai avem acele valori. Nu mai avem, cum să zic, dacă ăla care a mușcat țărâna la Mărășești, l-a găsit cu icoana în palmă sau cu cruce la piept, îl așteaptă pentru ce moare. Ăsta acum zice pentru ce? O mai parteneriat. Știți când au venit cei din Basarabia, Grigore Vielu, și a zis, fratele meu român, și a zis, facem un parteneriat. Eu, dacă stau de vorbă cu o minte din asta de multinațională spălată cred bine, mi-a zis una că, domnul Puric, întâi să socializați cu ei. Ce să fac? Să socializați. Domnule, nu știu. Ce fac? Eu știu să mă prietenesc, doamne. Nu mai avem voie să ne prietenim. Știți ce înseamnă socializare? Să zâmbim ca tâmpii de când. Bună seara, stimați poeșteni! Am văzut cum se fi fericit, stă cu ciocanul pe mâine și îmi zice, ce faci, draga mea? Nu contează, că iubesc așa de mult. Și îți mai trage. Nu poți să faci o asemenea perversitate decât dacă ai creierul mic. Bibanul, Dumnezeu să te profesorul meu, mi-a zis, dragă Puric, și cum s-a născut Doina! Și că din suferință nu-l mă lași cu texte. Uite, dragă, tu pui degetul pe masă și o strac cu ciocanul. Zici, aaaaaau! Și când se stracă durerea, îți mai dau una. Aaaau! Și încă una. Aaaau! Și e durere continuă. E genială, vă dați seama, durere continuă, fără pauză. V-ați închipuit dumneavoastră, unul dintre dumneavoastră, când ne va aștepta nenorocirea asta după 1989. Ce vis frumos a avut țara asta. Nu praf, domnul securiște. Nenorociți ești. Te rogi la ei, că sunt ai noștri. Dar sunt vorbitori de limba română. Nu trebuie poporul zicea Calia spăr așa. S-a întâmplat nu numai la noi. Cu poporul german a zis așa. Avem aceeași limbă, avem aceleași tradiții, nu avem aceleași valori. Ne separăm. Apocalipsa a început de mult, înseamnă cernere. Ne ducem în altă parte. Persoană că o parte din oameni acum sunt la meci, unii la Cancan TV, alții la bordel, alții se duc la aia Maxim Bet, sunt în... Ne cernem, Doamne. Dumneavoastră v-ați luat din timpul dumneavoastră să-l ascultați pe nebunul ăsta. Bun! Știți, Confucius, marele înțelept al Chinei, cu 400 de ani înainte lui Hristos, mergea, China se prăbușea și mergea din sat în sat și vorbea. Dom'le, și într-o zi s-a pomenit cu un nebun după el. Un nebun, știți că nebunii umilesc înțelepciunea lumii. Și nebunul striga așa, uite-l pe cel care știe că nu se mai poate face nimic și cu toate astea continuă. De unde rezultă că spiritul are o altă trăire ontologică, o altă ființă. Nu poți să agăți. Demnitatea este așa. Dacă ne-am duce cu gândul puțin în filozofie, nu în filozofie, că nu facem de filozofie, la ce a gândit omul. Aristotel zicea că existența este compusă din ousia, substanță. Adică eu pun mâna pe masă. E solid. Eu pun mâna pe spică. Asta este realitatea. Dar mai are și altceva. Este dimensiunea temporară. Istorie. Păi nu poți să pui una. Timp. Nu poți să
Și ăla face parte din existentul nostru. Și atunci vine Domnul Demnității Românești, sumă lirică de voivozi, Mihai Eminescu, așa sus pe trățuțele spre. Și scrie grozăvia aia de scrisoarea a treia, pe care eu am analizat întâlnirea între Baiazid și Mircea cel Bătrân. Ca să-ți recapituleți într-o fracțiune de secundă tăria demnității, a moralii și a valorii. Dintr-o atitudine. Tot Eminescu spune așa, viitorul umbra. Viitorul umbra. Adică ce umbră lăsăm noi cei de astăzi copiilor noștri. Ei nu trebuie să ne vadă în texte, în discursuri. Atitudinea. Eu am scris cartea Fidem pentru că mama nu mai e, dar umbra ei a rămas dreaptă. Umbra lui tata a rămas dreaptă. Umbra bunicii a rămas dreaptă. Nu s-a stârcit. Și atunci Eminescu zice așa, viitorul, umbra. Întâlnirea între Baiazid și Mircea cel Bătrân este scrisă de prin intuiție genială. A luat temperatura poporului român și a pus-o într-o propoziție acolo. Ce e Baiazid decât o bestie istorică? Ca toate bestiile istorice care ne înconjoară. Și astăzi, imperii, interese perverse, imperii, cum să zic, care nu ne putem măsura ca forță, pentru că te copleșesc. Ce este Mircea cel Bătrân? Un bătrân atât de simplu, într-o vorbă de popor. Deci el era simplu. El era în asceză voivodală. El nu era cu 3 coroane puse una peste alta. Mare atenție. Voivodul era acel țăran dedicat dintre țărani prin virtut și prin valoare. Mi-a zis Părintele Atanasie, atât era de la 17 ani de pușcărie la Iu. Părinte, cum se alege un conducător? Dan Curic, un conducător nu se alege, un conducător se impune. Părinte, cum vorbim noi cu cei care, în numele democrației, ne insultă neamul, demnitatea, țara și tot ce avem mai sfânt? Acestora, Dan Curic, li se spune marș! El provenea din genă voivoda. Mircea cel Bătrân, un bătrân atât de simplu, după vorbă, după popor, încearcă să facă pace cu bestia istorică. E paradoxal răspunsul care îl dă. De pace, de război, de fi una, de fi alta și e scris și pentru noi. De pace, de război, bucuros îl duce toate. Nu? Cum poți să spui așa ceva? Deci pui echivalență și pace și război. Preferabil era pace. De el nu accepta pacea ca un compromis. Și a dat un amendament foarte ciudat la bestia aia, politică, bucuroși îl duce toate. Natura creștinului, care stă, e nemuritor, și pe structura noastră dacică nemuritoare, nu e frică de moarte. Ăsta a fost primul semnal pe care Mircea l-a dat. Ăla a zis să mă împiedic de un ciot. De ce era un ciot? Ca și România de astăzi. România de astăzi este un ciot. Sunt toți închilică, de ortodoxie, de înțelepciunea poporului ăsta subterană, de genialitatea lui. E tot și pe ăla, un drum pătos, un drum Transilvania. Se împiedică de 2000 de ani. De un ciot. Dar ciotul îi spune așa, n-avem oști. Dar iubirea de moșie este un zid ce nu se înspăimântă de-a ta faimă, Baiazid. Și de aceea tot ce mișcă în țara asta, râul, ramul, ni prieten numai mie, iar ție dușmani acestea, dușmănit de fi de toate, fără a prinde chiar de veste. Deci, dintr-o dată, în loc să scoată că acum avem 450 de divizii blindate, avem 420 de crucișătoare și portavioane, nu avem moști. Nu avem moști, dar iubirea de moșie. Îi pune bestii istorice o imponderabil. Nu poți să o duce. El cu așa ceva nu s-a luptat. Dragostea de neam este un lian. Este o, cum să zic, intradictibilă. Demnitatea se măsoară acolo. Alexandru Dragomir, marele filozof român, pe vremea ce era pontator. A fost și l-a băgat pontator, concentră. Spunea așa. Un fenomen lingvistic oarecare, pentru mine, este limba mea. Intră în ecuație o intraductibilă și o intradusibilă. Pentru mine. Un teritoriu oarecare, pentru mine, este patria mea. În țara mea. Un trecut oarecare, pentru mine, este istoria mea.
Intrăm în semnificația pentru mine. Această femeie pentru mine este iubita mea. Acest copil este copilul meu. Înlănțuirile, legăturile care se fac de taină nu pot fi scanate. Nu pot fi prinse. Nu pot fi băgate în statistici. Și atunci legătura aceasta de taină, războiul acesta nevăzut, care a început în România, noi suntem în plin război civil. Ăia dau cu ceea ce dau și alții, am văzut alaltăieri o imagine cutremurătoare. Germanii deștepți, peste 37.000 de fermieri, ați văzut, au zis un nu hotărât ingineriei genetice. Și la un a apărut un german, în vârstă, care a zis, nu mai avem flori, ni le-au distrus prin polinizare, nu mai avem albine, nu mor albinele, nu mai avem miere. Și m-am gândit să vă spun că România încă e un câmp curat, dar care vine peste el polinizarea, vine prin aer, peste tinerii noștri, care să nu mai trebuie să aibă istorie, să se revendice de la martirii noștri. Ne atacă. M-au sunat din Covazna și din Harghita să-mi spună că români, nu dau nume, profesori universitari s-au dus în clasa 12-a la copii să le spună că e bine să fim un stat federalizat, să fim împărțiți pe regiuni. Și se uitau, că domnul Dan, e la de tineri. Că-ți găsești un serviciu, ideile, ce teribil este Eminescu. Spune, nu limba unui popor e factorul determinant, calitățile lui morale și intelectuale. Păi ce vreți calitate morală mai mare decât tot șirul de voivozi și de comunități românești? De țărani români necunoscut care a murit. Mă prind cu cățelul prin Parcul Carol și scrie acolo 1877 și 1945. Mai găsit. Vă dați seama, miile alea, sutele de mii de anonimi, pentru ce s-au dus? Cât scrie cimitirul eroilor necunoscuți. Când am fost în Muntenegru, era așa, cimitirul eroilor cunoscuți. Pentru că au fost puțini, erau puțini și știau pe nimeni. Tăvălugul la noi a fost imens. Există în morala creștină ceva care atacă total juridicul de astăzi. V-ați gândit vreodată că dreptatea socială nu are de-a face cu mila? Poporul român este profund milos. Pe el nu-i interesează dreptatea socială, ci mila. S-a întâmplat un scurt circuit în omenire. Dumnezeu pentru greci întotdeauna a fost departe. Pentru lume, întotdeauna indieni, era ceva de care ți-era frică. Omul primitiv a intuit divinitatea, dar ca pe o forță care nu era prietenă. Tot timpul a stat în această teamă. Dusă aproape până la teama talmudică, că dacă n-ai făcut ceva, ești pedepsit. Și dintr-o dată, pentru prima oară în istorie, se întâmplă înomenirea. Prezența lui Dumnezeu este blândă, miloasă. Mângâie ceea ce omul n-a mângâiat niciodată. Mângâie un lepros, un nor. Apără ceea ce nu era de apărat. Se duce, cum să zic, către vameși. Ce părere aveți dumneavoastră de întâlnirea asta? Știți că vameșii erau cei mai urâți oameni din poporul iudeu, pentru că luau biruri și le dădeau la romani. Și mai urâți erau vameșii dintre evrei, care s-au angajat să îi impoziteze pe iudei și să ducă la romani. Și unul dintre ei era vameșul Levi, care nu se simțea bine în postura aceasta. Era foarte urât de lume, pentru că lua impozit. Și într-o zi, Iisus a trecut pe lângă el și a zis, acela va fi viitorul apostol Matei. Și atunci, pentru prima oară, omenirea cunoaște un scandal, o contradicție. Nu poți să salvezi o femeie adulteră în care ăia cu bolovani o fugăreau și trebuia să o omoare, se zice, învățătorile, ce facem, că legea spune să o omorâm. Și el, neridicând ochii, a zis, să dea piatra cel care e fără de păcat. Și când a ridicat ochii, a zis, unde sunt pârâșii tăi femeie? Hristos este un scandal. Scandalul față de logică omenească, față de lege și față de rațiune. Pentru că este Cel care a introdus mila. Mila este durerea sufletească și compasiune în acțiune. Eu vorbesc de securiști, de nenorociți ăștia care ne conduc, dar vorbesc ca o strare, nu ca o ură. Pentru că în interior mă doare, că sunt tot ai noștri. Și atunci te doare, este ca un copil care are un handicap, dar nu fizic, săracul, ceva, un handicap de caracter. Ai și prost, genetic. Te doare.
Că una este, zicea Nicolae Steinhardt, să-ți treacă tancul sovietic pe bulevard asta și tu să rămâi în sinea ta creștin și român. Și alta este ca românul să te trădeze. Vecinul tău. Atunci începe cancer. Acest scandal, apropo de morală, noi suntem sub incidența unei singure morale, nu a drepturilor omului. Noi suntem sub incidența moralei creștine. Morala creștină nu se manifestă, știți că nici nu se, în Noul Testament nici nu se folosește cuvântul moral. E cunoscut mai atât, credincioșie. Adică să fii credincios. Și un om care este credincios știe ce să facă. El nu merge pe paragraful 245 din aprilie, în referatul 2, spune că conform, nu, este ceva care funcționează la momentul oportun, paradoxal față de legile rațiunii. Asta ți-a lăsat Hristos. În Pateric, cazul este următorul. Un hoț fuge în pustie, fugărit de podrea. Și în pustie ce putea să găsesc decât deșert? Și am dat chilia unui puznic. Și spune, salvează-mi viața. Am furat. Mă urmăresc rău din suflet, salvează-mi viața, mă schimb, nu mai salvează-mă. Și puznicul zice, ascunde-te aici. Și vine potera și puznicul minte din punct de vedere juridic. Zice, a fost pe aici? Nu. N-a trecut nimeni. Și ăla se întoarce la el și zice, acum du-te, știi ce ai de făcut. Și ăla se transformă. Acum zice așa, asta s-a întâmplat în Pateric și o minciună. Bun. Eu am scris în cartea aceasta Fidel un caz care s-a întâmplat la o băbuță săracă, avea 4 clase primare, sfârșitul celui de-al doilea război mondial, la mine la Nehoiu. O zonă pierdută, munți, în care nici istoria nu intra, atât de sălbatic era zona aia, munțului Buzăului și așa. Dar într-o zi a intrat istoria. A fost actul de la 23 august, ne-am întors armele împotriva nemților. Nu îmi trebuie niciun Oscar. Ai scris-o și pas? Deci asta înseamnă memorie colectivă. Dom'le, și a judecat așa. Dacă era hoț din sat, îmi erau ambele ouălate. Dacă era dicor sau vulpe, îmi număra și găină. Înseamnă că e ceva civilizat la mijloc. Înțelegeți? Deci, balanțul ăsta nu-ți trebuie la Howard să te duci la Cambridge. Aici sunt 2000 de ani de runegare a vieții pe pivot creștin. Și ea nu s-a dus la miliție că tovarășul plutonier, știți? Că cum erau în jurul Teatrului Național, a fost cu mineri, a fost cu studenți, a fost în balcon, a strigat jos guvernul. Erau din astea, delatori, din astea, știți? Cu vârste incerte. Vârste incerte. Tata mi-a arătat, a zis, ăsta e încredere în pietre, nu în ăștia. Era o nenorocire. Bun, ea nu s-a dus la prefectură să zică acolo, este aici un soldat în pădure care fură ouă. Ea a făcut un invers, cam cum facem noi acum la toate obrăznicile astea care vin de dincolo. Reacționează invers. Și și-a făcut, a pus un kil de lapte. A mai băgat o bucată de slănină, o pâine, vreo 3 luni, fără să se ajungă. Și după 20 de ani, când ea avea 89 de ani, a primit o scrisoare din Germania. Fost ofițer, mi-ați salvat viața.